Lera, ce faci acolo? Mergem la club sau nu? Svetlana a intrat în cameră, și-a dat jos prosopul de pe cap și a pornit uscătorul de păr. Așteaptă puțin. Mă gândesc. Svetlana s-a apropiat de prietenă și s-a uitat la cărțile de joc, care erau întinse în fața Lerei. 4 de trefle. Celelalte cărți erau împrăștiate pe pat într-o ordine haotică. A decis să așeze un mic solitaire înainte de a pleca. A scuturat buclele umede și a zâmbit, văzând cum Lera își strâmbă nasul de la picăturile de apă care au căzut accidental pe cărți. Nu, ascultă, du-te singură, nu am dispoziție. Ce s-a întâmplat? Poți să explici normal? Tu m-ai convins să mergem la club. Uite, chiar ai cerut rochia de la Cristinca. Eu am cerut liber de la muncă. Înțelegi, nu pot să mă decid pe cine să aleg dintre ei. Clar bine, înțeleg că clubul se anulează. Dar hai, Napoleon, spune-mi, cine ai acolo? Cine? Lera s-a așezat mai confortabil pe pat și a luat regele de romburi în mână. Uite, acesta este Constantin. Aha, îmi amintesc de el. Cu mașina faină, nu? Da, un tip antipatic, desigur. Când face sex, îi picură transpirația de pe nas direct pe fața mea. Uf, hai fără detalii. Dar, în fine, se poate suporta, mai ales că are bani și nu este zgârcit. Uite, Lera s-a ridicat de pe pat atât de brusc, încât Svetlana a fost pe cale să cadă, pentru că stătea pe marginea patului. Ce minunăție! Nu-i așa? Lera își agita mâna, arătând brățara scumpă. Ieri mi-a dat-o. Nu am apucat să o arăt. Frumoasă! Svetlana s-a supărat de invidie. De ce are una totul, iar cealaltă nimic? Așa că spun și eu, și costă o grămadă de bani. Și cu ce se ocupă? Asta e problema, că nu se ocupă cu nimic. Mama lui se ocupă de toate. Tatăl lui a murit. Cu 1 an sau 2 în urmă. Și totul a fost lăsat pe mama. Iar ea își adoră fiul. Îi permite totul. Pe de altă parte, ca să nu folosească moștenirea tatălui, tot îi va reveni totul. Dar, desigur, dacă nu cheltuie totul până atunci, nu va cheltui. Vor fi destui bani și pentru nepoți și pentru strănepoți. Ai văzut mașina lui? Svetlanei îi era rușine să recunoască că a văzut atât mașina, cât și pe Constantin în cele mai mici detalii, când a spionat-o pe prietenă din fereastra camerei lor. Nu, și-a plecat privirea și a luat o carte în mână. Pe scurt, mașina e faină, el e plin de el, cheltuiește bani pe stânga și pe dreapta, iar mâine mergem într-un loc nou, unde trebuie să rezervi locuri cu o lună înainte. Îi spun că nu am cu ce să merg, iar el răspunde, ne oprim și mai alegem ceva la modă, îți dai seama? Principalul e să-i placă mamei lui, dar asta se rezolvă. Eu am fost aproape la un cerc de teatru în școală. Voi putea să mă fac că sunt o oaie ascultătoare. Aproape cum? Păi, m-am întâlnit cu unul, dar nu e important. Lera s-a urcat din nou pe pat, smulgând cartea din mâinile prietenei. Pe scurt, pentru niște bani se poate și suporta, mai ales că nu e deloc urât. Pur și simplu un pat e ca un măgar, dar dacă e nevoie, îmi voi lua un amant, dacă chiar așa îmi doresc. Lera a chicotit. Și care e problema atunci? Păi, cum adică? Uite, Lera a scos valetul de pică. Acesta e Vadim. Îți amintești? Ți-am povestit despre el. E căsătorit. Atunci aproape că ne-a prins soția lui în mașină. A trebuit să stăm în mașină aproape 4 ore, până când ea s-a culcat și el mi-a deschis mașina. Asta când te-ai certat cu mătușa Zina, când nu te-a lăsat în cămin. Aha, îmi amintesc. De fapt, Svetlana era atât de confuză în legătură cu pretendenții prietenei ei, încât de mult a încetat să-i mai țină minte. Doar despre Constantin știa și despre altcineva, dar acesta cu siguranță nu era valetul de pică. Pe scurt, el nu-și mai iubește soția de mult, spune că trăiește cu ea din obișnuință. În pat, e ca un rege și un zeu. Are o casă la țară și afaceri. După divorț, totul îi va reveni. De fapt, e zgârcit, nu o duce prin restaurante, nu închiriază camere, mai mult timp petrecem în mașină. În tot acest timp, i-a dăruit un inel mizerabil și atât. Dar, în schimb, statutul, înțelegi? Soția unui om de afaceri. Și acolo, cine știe,
Poate se va căsători, va trebui să-și întrețină soția, ca să zic așa, marfa să fie pe față, iar el, uite, mătușa lui umblă prin insule și prin Grecia, în timp ce el se învârte cu mine. Și de ce ai decis că te va cere în căsătorie? Păi, eu nu am decis. Eu știu. Nu are copii, iar eu voi rămâne însărcinată și îi voi dărui un moștenitor. Unde să se ducă de mine? Lera a mormăit și a pus valetul deoparte. Acum acesta. A scos valetul de trefle, a rotit cartea în mână și a aruncat-o deoparte. Dar cine e acesta? Nu, e fără perspective, 100%. Păi, spune-mi. Svelanei chiar i-a devenit interesant. Acesta e Serioja. Aleargă după mine la facultate. Da, ăsta cu acnea, care e dintr-o clasă paralelă. Ah, fiul decanului, cred. Aha, el e. Are bani, dar tatăl e zgârcit, cerându-i aproape chitanțele de la fiu. Dar are o casă. Ai fi văzut-o în centrul Moscovei. Frigiderul plin os cu tot felul de delicatese. Și are menajere. Mama lui are și ea o afacere. Se plimbă prin străinătate și prin saloane. Și eu vreau așa. Dar mi-e frică. Familia s-ar putea să-mi arate figura. Știi cum sunt acești moscoviți nativi cu cei veniți din alte părți? Serioja se teme de tată și mamă ca de foc. Ce-ți spun? Așa va fi. Și tatăl lui, se pare, se teme de soție și o ascultă. Mai multe șanse să-l cucerești pe tată. Ha-ha, asta e o idee grozavă. Să mă mărit cu fiul, dar să dorm cu tatăl. Doamne, Lera, ce spui? Lera a găsit valetul de trefle, l-a pus în fața ei. Nu, cred că îl voi păstra, poate-mi va fi de folos. S-a ridicat din nou, s-a dus la oglindă, s-a privit cu admirație. Și în cine m-a născut mama pe mine? O frumusețe. Lera s-a sărutat pe obraz și s-a așezat din nou pe pat. Dar acesta, în mâinile fetei a apărut valetul de inimă. Acesta e Slava. M-am întâlnit cu el acum o săptămână. Are bani, nu puțini, mașină faină și nu e căsătorit. I-am văzut pașaportul. Cât timp a fost la duș? Nici soție, nici copii. Și e generos. M-a dus la restaurant și la club. Închiriază camere ca pentru o regină. Dar, mi-e frică, serios, nu mă percepe, nu găsesc cum să mă apropii de el. Ca pe gheață. În pat îi permit totul. Chiar. Lera s-a plecat spre urechea prietenei și a șoptit ceva. Svelana s-a făcut roșie caracul, iar Lera a izbucnit în râs. Așa e. Și el parcă nu observă eforturile mele. Facem sex toată noaptea și mă trimite acasă. Niciodată nu m-a lăsat până dimineața. Asta, cum să-ți spun, e un semn clar de atașament din partea bărbatului. Svelana nu știa nimic din toate acestea. La cei 20 de ani a ei era încă virgină și nu avusese niciodată un băiat. Nu că s-ar fi ferit de atenția masculină, dar nu era o coadă de pretendenți după ea, iar cei care arătau interes se retrăgeau aproape imediat, de îndată ce începeau să se întâlnească cu ea. În opinia lor, era prea corectă. Ei, bine, așa spuneau, și bine. Dar, în schimb, nu era atât de capricioasă ca Lera și care e întrebarea. Lera? Păi, întrebarea e cam aproape 21, după unele măsuri sunt deja bătrână, e timpul să mă mărit. Trebuie să aleg pe cineva. Svelana s-a uitat la valetele întinse la genunchii Lerei, apoi la Lera, poate că, naiba, să-i lase pe toți. Merită să se uite la vreun rege. La rege. Ah, Svelana, viața trece. Nu sunt pregătită, ca tine, să aștept un prinț pe un cal alb. Mie mă ajunge un bărbat bogat obișnuit cu o mașină bună. Ideal ar fi să aibă și un apartament și o casă la mare. Lera a închis ochii visător și s-a lăsat pe perne. Și știi ce? Hai la club. Degeaba am făcut manechin toată dimineața. S-a uitat la unghiile ei lungi și roșii. Poate că tocmai astăzi voi prinde un pește mai strălucitor și nu va trebui să aleg pe nimeni. Hai să mergem. Dar amintește-ți că mi-ai promis. Eu? Svelana s-a uitat atent la prietenă. Mi-ai promis că ne întoarcem acasă împreună, altfel nu merg nicăieri. Și niciun bărbat la masa noastră. Ei bine, asta nu pot să-ți promit. Pe parcurs, ne vom descurca. Ler. Bine, bine.
Niciun bărbat. Dacă voi găsi pe cineva, mă voi muta la masa din vecinătate. A râs și a îmbrățișat-o pe prietenă. După 30 de minute, din pereții căminului Institutului de Drept și Justiție au ieșit două tinere frumoase și, luând un taxi, au plecat să cucerească capitala. Fetele erau complet diferite, atât în caracter, cât și în aspect. Uimitor cum au devenit prietene atât de apropiate. Lera venise să se înscrie cu 2 ani în urmă, a picat primele examene, dar a reușit să ajungă în pat cu prorectorul, iar apoi, prin șantaj, să obțină un loc sub soarele moscovit. Nu se gândea să se întoarcă acasă la părinții ei alcoolici. Era o fată complet nebună, gata să-și vândă sufletul și trupul pentru scopul ei, iar cu ultimul reușea să obțină tot ce dorea sufletul ei în acel moment. Nu se ferea de șantaj și obrăznicie. Nu era proastă, îi lipsea educația, deoarece în clasele superioare își petrecuse mai mult timp în afara zidurilor școlii, dar în schimb avea o înțelepciune de viață care nu-i lipsea, pe asta se bazau, cum se spune. Dacă cineva ar fi văzut-o pe părinții ei, ar fi crezut că este un copil adoptat, atât de diferită era de părinții ei biologici. E clar că timpul și vodka nu iartă pe nimeni, dar aici era evident că nu se asemănau deloc. Mama, o femeie plină, care, la 40 de ani, suferea deja de dificultăți de respirație, cu fața roșie și umflată și o negură pe bărbie. Părul ei rar și subțire, care fusese deja atins de alb, era mereu gras și murdar. Lera, amintindu-și de mama, o numea mereu porcul gras și beat. Tatăl, pe de altă parte, era slab ca un țăran. Cu ani, postura lui dreaptă s-a curbat. Semăna cu cifra 2 când mergea cu sacoșele să returneze sticlele goale. E clar că nu au fost întotdeauna așa, dar cât și-a amintit Lera de ea și de părinții ei, așa au fost, în timp ce ea creștea. În casă nu era nicio fotografie în care părinții ei să fie tineri. Cu atât mai mult se evidenția o fetiță cu ochi albaștri și cu o podoabă de păr deschis, când familia ieșea undeva. Bătrânele o compătimeau pe micuța îngeraș, iar îngerașul, la 5 ani, înțelegea perfect că dacă se face că îi pare rău, iar mai bine să spună cum mama și tata o înfometează și o bat, atunci cu siguranță o vor răsfăța cu înghețată sau ciocolată. Serviciul de protecție a primit de mai multe ori mesaje, dar cum tatăl ei încă se ținea cumva de muncă și încerca să-i asigure o viață mai mult sau mai puțin decentă, Lera nu a fost luată de lângă părinți. Era greu doar atunci când părinții se îmbătau. Atunci Lera nu mai înfrumuseța adevărul, povestind bunicilor cu inima mare de la intrare cât de greu îi este. O compătimeau, o hrăneau cu plăcinte delicioase, uneori îi permiteau să rămână peste noapte și îi cumpărau jucării. La 10 ani, Lera știa exact ce vrea de la viață. Nu a renunțat la școală doar din acest motiv, pentru că înțelegea că o soție proastă, chiar dacă e frumoasă, nu va rămâne mult timp într-o casă bogată. Așa că a învățat, și chiar a învățat bine, având în vedere toate circumstanțele, dar în ultimii ani a neglijat studiile, scufundându-se în aventuri amoroase. O fată frumoasă a atras atenția unui om de afaceri local. El deținea câteva grătare în orașul lor. Atunci a decis să chiulească de la ore cu Petru din clasa a 11-a și s-a dus să bea câteva pahare de bere, gustul căreia îl știa din copilărie, la fel ca și pe cel mai tare. Grăsuț, chel, cu os mici de porcușor, care o priveau cu dorință. De îndată ce Petru a ieșit să fumeze, s-a așezat la masa lor cu o farfurie de frigărui fumegânde, o delicatesă din restaurant. Lera a mințit că are 17 ani, deși atunci avea doar 14. Figura ei era de vis. Talie subțire, sâni mari, picioare lungi, ochi uriași albaștri. Era blondă din naștere, iar părul ei lung și splendid îi cădea pe spate. A realizat imediat că acest porcușor gras nu ar fi împotriva unei aventuri cu ea în pat. Atunci era încă virgină. Și, desigur, dorea să-și vândă virginitatea cât mai scump. Elevii din clasele superioare nu o atrăgeau în acest sens, deși le plăcea să o privească cu admirație. Dar cu acesta se putea obține ceva. Era un început bun. Așa că, fără să stea pe gânduri, a luat geanta și s-a urcat în mașina lui Nicolae Valerievici, așa cum s-a prezentat. Petru, care tocmai se întorcea în cafenea, s-a uitat surprins la prietena lui, dar ea i-a făcut cu mâna și i-a trimis un sărut în aer. El o plimba prin atracțiile locale, atinându-i genunchii cu degetele lui groase. Lera zâmbea drăguț, se făcea roșie, dar nu își îndepărta mâna. Dar când mâna lui a ajuns sub chiloți, ea și-a strâns picioarele și a anunțat că își va oferi virginitatea doar celui iubit.
Ca să nu-l alunge pe acest Don Juan în vârstă, Lera i-a permis să-i sărute sânii și ea, de altfel, îi mângâia, aducându-le pe acest porcușor gras la orgasm cu buzele ei pline. Lera a ieșit din mașină, și-a dat jos chiloții și i-a aruncat în față: "Asta e pentru tine, ca amintire." Nicolae transpira, tremurând tot, când ea îi permitea să o atingă. Iar dacă se apleca în fața lui, țipa de plăcere ca un porcușor. După 2 săptămâni de întâlniri, Lera a primit primul cadou, un iPhone nou-nouț. A realizat că dacă mai așteaptă puțin, va putea obține mult mai mult. Important e să nu exagereze. Valerie Nicolaevic se uita la ea cu o privire cerșetoare și imploratoare, încât ea s-a îndurat de el după câteva întâlniri și a spus că dacă închiriază cea mai bună cameră din hotel, acolo se va întâmpla totul. "Nu vreau să-mi pierd virginitatea în mașina ta urât-mirositoare," a suspinat ea. "Acolo miroase a frigărui. Vreau romantism, dragule, pentru că e prima dată, iar eu te iubesc atât de mult încât aș vrea să mă amintesc asta pentru totdeauna." După ce a primit un buchet de trandafiri algi, a pășit mândră pe lângă recepția hotelului, de mână cu Nicolae Valerievici în camera pe care o închiriase. Prima dată nu a simțit nimic, în afară de durere și dezamăgire, dar acest porcușor cu ochii mici era atât de mulțumit și fericit, încât Lera a făcut o altă descoperire. Cu cât îi permiți mai mult unui bărbat în pat, cu atât mai mult primești în schimb. Au fost împreună aproape jumătate de an. În acest timp, a primit de la el o brățară de aur și câteva inele în plus față de iPhone. Se pregătea să-l convingă să închirieze un apartament separat, unde să se poată dedica pasiunii în orice moment al zilei și al nopții, dar el a aflat cumva că ea este minoră. A fost ultima lor întâlnire. A tremurat, s-a făcut palid când ea a dat din cap afirmativ la întrebarea lui și a râs. "Trebuie să ne despărțim." "Da, serios? Adică mai tras timp de jumătate de an și acum vrei să ne despărțim?" "Nu, dragule, nu te poți scăpa atât de ușor de asta." "Dar eu nu am știut. Ai spus că ai 17. Așa că, vrei să nu anunți poliția despre viol și coruperea unei minore? Dă-mi bani." Nicolae Valerievici a șters sudoarea care ieșise pe frunte cu un șervețel și s-a uitat la cerșetoarea minoră. "Cât vrei?" Lera a făcut că se gândește, apoi l-a privit cu o privire șireată. 100.000. Te-ai înnebunit? Unde ai nevoie de atâția bani? Asta nu e treaba ta. Vreau să-mi recuperez virginitatea pe care mi-ai luat-o și, observă, nu te-ai plâns. Îți dau 50 și nu ne mai cunoaștem. Îmi dai 100 și ne despărțim frumos. În cuibul nostru de iubire, chiar și gândacii știu ce faci cu mine în spatele ușilor închise. Și bacșurile tale nu vor putea să le țină limba în frâu." Lera s-a strâmbat furios și, văzând reacția acelei fețe de porcușor, a izbucnit în râs în fața lui. Nicolae Valerievici s-a făcut palid, cu mâinile tremurând s-a întins după un pahar cu apă, a băut câteva înghițituri și a scuipat. "Vino mâine, îți voi da banii." După ce a primit plicul dorit, Lera a petrecut câteva zile în singurul club din orașul lor, unde, în a 3-a zi, s-a întâlnit cu fiul unui bogătaș local. El a stăpânit-o chiar în toaleta clubului, ridicându-i fusta și fără să-și dea jos pantalonii. Iar a doua zi, Lera s-a dus la biroul tatălui lui și a spus cum fiul lui a stăpânit-o noaptea trecută, iar ei, sărăcuța, nu avea nici 15 ani. După ce a primit un răspuns afirmativ de la odrasla lui, tatăl i-a dat un alt plic gros și i-a sugerat să părăsească orașul. Lera nu a ascultat sfatul, dar nu a mai făcut nicio ieșire. A frecventat școala cu regularitate și chiar a început să se întâlnească cu Petru, care încă suspina după ea, deși știa că atunci l-a schimbat pe el pe acel bărbat gras. La balul de absolvire, Petru i-a cerut mâna, iar ea a râs în fața lui. "Nu mă gândesc să putrezesc în această găuriță. Am cumpărat deja biletele. Acum mă duc să cuceresc Moscova." "Te așteaptă acolo," s-a supărat Petru. "Mă așteaptă exact. Iar tu trebuie să însăruți picioarele. Ce am căutat eu cu tine? Da, sunt gata să te port pe brațe toată viața, doar să rămâi. Eu am decis deja totul, tu nu ești în planurile mele." A întors umărul și, făcând cu mâna fetelor din clasă, a alergat spre ele. Petru a rămas acolo cu o cutie de catifea ieftină în mână. Adunându-și lucrurile și ascunzând plicurile departe în valiză, Lera a privit cu dezgust apartamentul părinților ei, a scuipat pe podeaua lipicioasă și a trântit ușa. Nu s-a mai întors niciodată în casa părinților,
Nici nu știa dacă părinții ei mai sunt în viață. Iar Svelana a crescut într-o familie iubitoare cu mulți copii. Tatăl a muncit toată viața la fabrică, mama era gospodină, reușind să întrețină perfect casa și să crească 7 copii. Svelana era cea mai mare din familia Iglov. De 6 ani deja gătea ciorbă, se descurca bine cu fierul de călcat. A avut grijă de al doilea frățior mai mic, care tocmai venise pe lume. Mama îi repeta mereu Svelanai că dacă nu va învăța, nu va reuși nimic în viață, că cel mai important lucru în viață este educația și nimic mai mult. Dacă, desigur, nu vrea să gătească toată viața borș și să prăjească chiftele pentru toată familia, iar Svelana învăța și învăța foarte bine, temându-se să-și supere mama și să aducă acasă o notă de 4. În plus, se ocupa cu gimnastica, mergea la desen și la engleză, reușind să aibă grijă de frații și surorile mai mici și să pregătească cina, în timp ce mama adormea un alt bebeluș. În clasele superioare, Svelana s-a îndrăgostit de un coleg. El era nou, tocmai se mutase cu părinții dintr-un oraș vecin în orașul lor. A fost o dragoste neîmpărtășită, pentru că nimeni nu observa o elevă de nota 10, tăcută, în rochia curată, dar decolorată. Iar obiectul visurilor ei de fată și el. La balul de absolvire, roșind și tremurând ca o frunză de aspen, s-a apropiat singură de el și l-a invitat la dans, iar în răspuns el a râs de ea. Mai mult, le-a spus tuturor prietenilor lui, iar ei au dat din cap spre ea toată seara și au râs ca niște cai. În cele din urmă, Svelana a fugit de la propriul bal de absolvire, plângând și nu a mai suferit de febra iubirii. S-au întâlnit la examenele de admitere, când pe tabloul cu nume una și-a găsit numele, iar cealaltă, nu. Naiba, știam asta. Lera a lovit cu piciorul un stâlp de supărare și a început să caute ceva în geantă. Nu a fost admisă. Cu compasiune a întrebat Svelana frumoasa blondă. Asta cred ei, dar totuși mă vor lua. Cum așa? Listele au fost deja afișate. Vei vedea. Fata și-a ridicat mândru capul și, legănându-și șoldurile, a dispărut în spatele zidurilor institutului. Svelana a urmărit-o cu o privire invidioasă. Cât de mult și-ar fi dorit să arate și ea așa. Nu era deloc urâtă. Puțin mai înaltă decât media, subțire, fragilă, cu o podoabă de bucle întunecate. În ea curgea sângele oriental al străbunicii, așa că la pielea sa măslinie s-au adăugat ochi întunecați, ușor oblici și buze cărnoase, conturate clar. Nu se machia, pentru că și așa genele ei lungi, chiar și cu un strat ușor de rimel, păreau false. Bărbații se întorceau după ea, dar Svelana nu credea în atractivitatea ei, așa că considera toate privirile lor o batjocură și o ironie la adresa ei și a aspectului ei. În urechi îi răsuna încă râsul primei ei iubiri și al prietenilor lui. Svelana nu s-a întors acasă, deși mai erau 2 luni până la începutul anului școlar. S-a angajat administrator la un mic restaurant. O bună maniere și un discurs corect, plus un zâmbet dezarmant prin simplitatea sa, i-au plăcut imediat proprietarei restaurantului, iar ea a angajat-o pe Svelana fără nicio înregistrare și experiență. Ce a fost surpriza Svelanai când, pe 1 septembrie, a văzut printre studenți pe acea blondă cu picioare lungi și cu un bust splendid. Salut! Au reușit totuși. Era foarte fericită pentru fată. Altceva, nu m-ar fi luat. A râs aceasta. Mă cheamă, de altfel, Lera Svelana. A decis că fata a plătit pentru biletul în ultimul vagon, așa că nu s-a adâncit în detalii. Și Lera a arătat ca $1.000.000, în tocurile ei înalte și în rochia strânsă albastră. Ce crezi? A plătit bani și a trecut. A mormăit Lera, observând privirea ei evaluatoare. Nu. Svelana a ridicat din numeri. Eu nu m-am gândit deloc la asta. Și s-a făcut roșie până la rădăcinile părului. Ei bine. Lera a făcut cu mâna. Nu te stresa, relațiile decid totul. Mai ales când poți să tragi de acea relație de un fir. Numai mai târziu Svelana a aflat că Lera a intrat pe curs prin șantaj, întâi dormind cu un rector sau cineva de genul acesta, iar apoi anunțându-i că va spune soției lui și la muncă. Ascultă, nu vrei să sărbătorim prima zi la universitate? Lera a zâmbit șiret către Svelana. Vreau, doar că trebuie să merg la muncă la 6. Ce? Lucrezi? Da, eu sunt venită. Și eu sunt. Sincer, Lerei îi era și ei timpul să-și caute un loc de muncă. Cele 2 plicuri pe care le adusese cu ea se epuizaseră mai repede decât se aștepta.
O săptămână nu ieșise nicăieri, zăcând pe o canapea veche în camera închiriată. Ai găsit unde să stai? A întrebat brusc Svelana. Nu încă. Sper să găsesc la cămin. E. Svelana a zâmbit. Poate cerem o cameră comună pentru două? Ei bine, având în vedere că ai relații. Aha, cerem. Hai să sărbătorim. Cum a fost? Dar, de fapt, au primit o cameră comună, ceea ce le-a bucurat foarte mult pe amândouă. Svelana a ajutat-o pe Lera să se angajeze ca chelneriță la cafeneaua lor. Acum învățau împreună și lucrau. Svelana nu împărtășea pasiunile Lerei pentru bărbați, iar aceasta îi schimba pe ei ca pe mănuși, fără să-i pese de reputația ei. Pleca seara, se întorcea după miezul nopții, uneori trezind-o pe Svelana, lăudându-se cu un nou cadou de la pretendenți. De câteva ori Lera a luat-o chiar și pe Svelana la întâlniri duble, dar după o cină nereușită, când prietenul iubitului Lerei a decis brusc că și Svelana nu ar fi împotriva unei aventuri cu el în pat și a început să o pipăie obraznic chiar în restaurant, iar apoi a strigat că ea este o înșelătoare, Svelana nu a mai mers niciodată cu Lera și cu bărbații ei nicăieri. Dar niciodată viața ei nu a învățat-o, acceptând-o pe prietena așa cum era. 2 ani au trecut de la prima lor întâlnire și nici măcar odată nu s-au certat. Svelana se îndrepta spre medalia de aur, Lera se descurca de la o notă la alta, dar nu voia să fie exmatriculată din universitate. Aici erau mulți bărbați demni, în opinia ei, candidați pentru soți, cu tați și mame cu bani. Clubul i-a întâmpinat cu lumini strălucitoare și muzică asurzitoare. Fetele nu voiau să vorbească, mai degrabă să strige una la alta pentru a se auzi, așa că au mers direct pe ringul de dans. În acea seară, Lera și-a îndeplinit promisiunea și au plecat acasă împreună. Pur și simplu, seara era nefavorabilă și mai știa că Svelana, pe care o convinsese să-i facă companie cu o zi înainte, s-ar putea supăra. Dimineața, când ambele fete stăteau la masă, mâncând omletă, pe care, desigur, o pregătise Svelana, Lera nu se atingea de aragaz. Lera a continuat conversația de seară. Ei bine, ce spui? Pe cine să aleg? Ce să aleg? Despre ce vorbești? Tot despre aceeași lucru. Lera și-a strâmbat nasul, despre candidații mei pentru soți. A, despre asta? Nu știu. Ți-aș sugera să nu te grăbești. Nu, trebuie să te grăbești, și chiar foarte mult. Nu vreau să stau în cămin încă câțiva ani. E plictisitor cu mine. Svelana a zâmbit. Oh, lasă-mă, știi foarte bine despre ce vorbesc. Lera, sincer, nu știu, din câte spui tu, toți sunt neplăcuți. Eu personal nu-i cunosc pe niciunul. Dar atunci aleg pe ultimul. Mai am câteva trucuri. Îl voi ridica de la moarte. Dacă după asta mă va ține la distanță, înseamnă că nu merită nici măcar un ou. Dar cei 3? Nu mă gândesc să mă despart de ei, doar le voi organiza o mică vacanță. Și voi concentra toate forțele pe cucerirea lui Slava. Lera, te vei juca prea mult. Ar fi mai bine să-ți concentrezi toate forțele pe sesiune. Încă puțin și vei fi exmatriculată. Nu voi fi exmatriculată. Am și eu una tu aici. Svelana nu s-a interesat deloc ce aturi are prietena ei. O cunoștea prea bine, așa că și-a dat seama cum și ce. Svelana s-a dedicat complet studiului, Lera dispărea noaptea, venea dimineața, supărată și dezamăgită, murmura ceva pentru sine și se culca. La cursuri dormea sau pur și simplu rămânea în cămin și chiulea. Odată, într-o noapte, Lera nu a venit. Dimineața, Svelana a descoperit că patul ei nu era făcut. Iată că Lera a obținut ce voia, a rămas să doarmă cu valetul ei roșu. Fără să se îngrijoreze de prietenă, Svelana a plecat la cursuri. Sunt în spital, vino, a auzit Svelana vocea Lerei. Mamă, ce s-a întâmplat? Lera zăcea în pat, palidă, epuizată, vânătăi și zgârieturi acopereau tot fața și brațele Svelanei. Ochiul drept era umflat, iar ce era sub cearceaf era înfricoșător chiar și să te gândești. I-am spus că sunt însărcinată. Sunt obosită, a murmurat Lera. Dă-mi să beau. Svelana a adus prietenei un pahar cu apă. Ești însărcinată? Svelana era atât de șocată de ceea ce vedea, încât repeta ca un papagal cuvintele Lerei. Nu, a dat din cap. Dar eu așa am spus.
Și el s-a transformat brusc într-un adevărat nebun și a început să mă bată. Trebuie să te duci la poliție. Te-ai dus la poliție. Trebuie să faci o plângere. Nu trebuie. Svelana a făcut un gest cu mâna. Am renunțat deja să fac plângere. Am spus că nu știu cine m-a atacat. Svelana, dragă, nu poți lăsa așa. Nimic. El va regreta. Nici nu te gândi. Trebuie să te ții departe de el. Svelana a stat în spital încă o săptămână. Au mai trecut 2 săptămâni până când toate vânătăile au dispărut. În concluzie, Svelana stătea în pat în lenjerie intimă. Eu am gândit totul. Ce ai mai gândit? Lera credea că ceea ce s-a întâmplat o va liniști pe prietenă, că va uita de planurile ei grandioase și își va revizui viața, dar nu a fost așa. Svelana, cu și mai multă furie, își croia un loc sub soare. Imediat după spital, a sunat pe Serghei, Valta Creste, l-a rugat să vină în vizită, pentru că ea se simțea rău. Băiatul a fost șocat de ceea ce a văzut, iar Svelana i-a cântat despre cum 2 bărbați mari au încercat să o violeze într-o alee întunecată și doar pașii străini au salvat-o de inevitabil. Acum îi era foarte frică să meargă pe străzi singură și ar fi fost fericită dacă ar fi început să se întâlnească, căci doar el o putea proteja. Serghei a înflorit, venea la ei în fiecare zi, aducând fie bomboane, fie prăjituri. Mai mult, după ce a vorbit cu tatăl său, a obținut pentru Svelana un bilet pentru următorul semestru. Astăzi merg să mă întâlnesc cu părinții lui. Aici fie e bine, fie e rău. Dacă le voi plăcea, atunci peste câteva luni voi locui într-un apartament de lux cu vedere la Kremlin. Fii mai atentă. Ha, de parcă am suportat toate aceste vreme. Și știi că are un penis foarte mic? Lera, nu e asta fericirea? Mi se pare că te iubește cu adevărat și te poate face fericită. Ha, fericită pot să mă fac și singură. Trebuie doar să găsesc o abordare la părinții lui. Ascultă, poți să-mi dai acea rochie gri? Ai spus că în acea rochie poți merge doar la mănăstire, așa că astăzi mă duc exact acolo. Svelana a dat din ochi și a râs. Ei bine, îmbracă-te. De ce să nu? Svelana a observat eforturile Lerei. Ea însă și avea o viață personală atât de cenușie și plictisitoare, încât trăia doar viața ei. Lera a venit de la cina de familie supărată. Nu, poți să-ți dai seama. Acea ticăloasă a spus că nu sunt potrivită pentru fiul ei, eu. Dar cui îi pasă de el, acest mic penis, și a spus asta direct în față. Dar ce a încercat Serghei? Să-și contrazică mama, dar ticălosul nici măcar nu m-a dus acasă. A chemat un taxi, a clipit din ochi în timp ce mama lui îi ținea o lecție despre cât de nobilă este familia lor și că eu nu am loc în ea, iar apoi i-a amenințat fiul că îl va priva de sprijin și îl va da afară din casă. Îți dai seama? Nu cred că el te va părăsi așa, pur și simplu. Dar tatăl ce zice? Da, mama conduce totul. Acești 2 tăciuni se uită la ea. Ei bine, să sperăm că Serghei tău este un bărbat adevărat. Lera s-a urcat pe pat direct în pantofi. Să încerce doar să mă părăsească. Am investit 2 luni în el. Uite, am amânat căsătoria a 3-a oară, mint că m-am îmbolnăvit. Bine, măcar Constantin nu se învârte pe lângă mine. A plecat undeva cu ai lui. Serghei a venit cu flori la căminul lor și cu o valiză și a anunțat că nu-i pasă unde locuiește. Important este să fie cu Lera adevărat. Tatăl i-a blocat cardul, dar va găsi un loc de muncă, iar până atunci vor putea trăi din salariul Lerei. Lera a rămas cu gura căscată de indignare și surpriză. Deci vrei să spun că eu trebuie să plătesc pentru apartamentul nostru? Drăguț, dar eu mă descurc bine și aici. Credeam că vrei să locuim împreună. Ai spus că te-ai săturat de această cameră. Voiam să locuiesc cu tine, dar să mă înghesui într-un apartament de cămine cu un sărăntoc. Nu, nu am de gând. Dar ce zici de copil? Svelana s-a tensionat. Și dacă până atunci făcea pe indiferența, că nu aude și nu vede nimic, acum nu a mai putut să se abțină de la discuție. Asta întreabă-ți mama, dacă îi pasă de viitorul nepoțel. Până nu te împaci cu mama ta, nu veni. Nu voi face avort. Așa că poți să-i transmiți mamei tale. Nepotul ei va fi crescut într-un cămin mizerabil. Ei bine, drăguțule, pleacă de aici, prostule. Serghei a luat valiza. A privit cu vinovăție la Svelana, a suspinat și a ieșit din cameră. Nu, îți dai seama. Voia să trăiască pe banii mei. Nu, să-i spele creierul mamei. Nu,
Acest prost a venit la mine cu o valiză. Și fără un ban în buzunar. Dar nimic. Vom vedea cum va continua. Svelana a tăcut, ascultând cum prietena ei izbucnește de indignare. Când ultimele cuvinte s-au stins, a întrebat: Lera, din nou? Ce din nou? Din nou sarcină imaginară. O, lasă-mă cu predicile tale. Vezi, viața mea se destramă. De ce să mint? Dar dacă el ar fi fost de acord și te-ar fi acceptat în familie? Ei bine, după cum vezi, nu m-au acceptat. Le pasă. Eu, vezi bine, nu mă potrivesc fiului lor de aur. Dar dacă ar fi? Atunci aș fi avut un avort, dar ar fi fost deja prea târziu să schimb ceva. Oh, Lera, după o săptămână, Lera a primit un plic gros cu compensații de la mama lui Serghei. Făcându-se că este extrem de indignată, Lera a luat totuși plicul și, trimițându-le pe tatăl neglijent și nereușit la familia lui, a început să pună în aplicare planul B. Ei bine, Lera? Nimic. Soțul său să se întoarcă la soția lui. M-a cam săturat. Ei bine, în sfârșit. Bravo! Mă gândeam că din nou vei manipula cu un copil. Nu, a fost nevoie să pun pe prima cală. Idiotă! Atât de mult timp am pierdut, iar acum aș putea să-mi încălzesc frumoasa fundă pe insule. Lera, poate o pauză? Poate că vei întâlni pe cineva special. Ei bine, dacă cu acesta nu merge, dar cu el nu merge, atunci voi căuta alții. Svelana a suspinat, a dat din cap și s-a concentrat pe cursuri. La sfârșitul anului școlar, Lera a anunțat că se căsătorește. S-a dovedit că mama lui Constantin visează să îngrijească nepoții. De data aceasta, sarcina imaginară a Lerei a jucat în favoarea ei. Mama lui Constantin a acceptat-o pe viitoarea nănașă ca pe a sa. Mai mult, s-a oferit să organizeze nunta, astfel încât toți vecinii să rămână cu gura căscată. Lera strălucea de fericire, adunându-și bagajele. Îți dai seama, Constantin spune că mai întâi vom locui la mama lui, iar apoi ne vom muta în propria noastră casă, care a rămas de la tată. Desigur, acolo va trebui să facem reparații. Vreau să schimb totul, dar nimic. Cu banii pe care ni va da mama lui, ne vom descurca repede. Și-a mai spus că mă poate lua ca avocat, dar până nu voi ieși în concediu de maternitate. Avocat? Păi, ea nu s-a uitat niciodată în carnetul meu, a mormăit Lera, iar eu, de fapt, sunt deja în anul 3. Ea i-a dat lui Constantin o bucată grasă, a dat-o unui fel de filială. Iată cum se bucură de nepot. Și știe că va fi un nepot. Ei bine, sau o nepoată, ce contează? Diferența este, Lera, că nu ești însărcinată. E doar o chestiune de timp. Ce? Ai decis să rămâi însărcinată. Ce? Sunt proastă să-mi strică figura. Nu pentru asta m-a născut mama. Cu atât mai mult că nu am de gând să trăiesc mult cu Constantin. Acum mă voi ocupa de înregistrare, de relații. Poate că voi obține ceva la divorț, voi face tot posibilul. Și apoi noi orizonturi. De ce aș fi necesară cu sânii lăsați? Lera s-a mutat, iar în timpul vacanței de vară nu a fost adus nimeni la Svelana. A decis să ceară o vacanță de la proprietara restaurantului și să meargă acasă timp de o lună. Dar viața a decis altfel. Domnișoară, permiteți-mi să vă ajut. Lera s-a întors cu pungi grele în mâini și a privit cu uimire la băiatul adevărat de lângă ea. Nu, ce vorbești? Mă descurc singură. Hai, uite ce grele sunt gențile. Le-am cumpărat pentru frații mei, s-a justificat Svelana. Wow! Și cât sunteți? A luat din mâinile ei pachetele, de parcă nu cântăreau nimic. 4, a răspuns Svelana cu mândrie, și încă 2 surori. Grozav! Mergeau pe alea spre cămin. Și aveți frați sau surori? Nu, eu sunt din orfelinat. Mama m-a abandonat în spital, iar despre tată nu știu nimic. Îmi pare atât de rău. Hai să ne tutelăm. Mă cheamă Artiom. Svelana. Iar la părinți a plecat deja cu Artiom. Apoi au plecat cu colegii lui la o expediție arheologică. Svelana nu s-a văzut cu Lera timp de 2 luni. Salut, prietenă! Salut! Svelana a îmbrățișat-o călduros pe Lera. Arăți minunat!
Adevărat. Ești bronzată. Da, noi cu Artiom ne-am distrat atât de bine. Lera era la curent cu Artiom. Prietenele se sunau adesea și erau la curent cu viața personală a celeilalte. Mai mult, înainte de întâlnirea cu Artiom, Svelana a fost la nunta unei prietene. Dar tu cum ești? Ei bine. Cum? Când soacra a aflat că am pierdut copilul, a sărit complet de pe șine. Mai mult, acum cu Constantin îi datorăm totul, iar acum sună în fiecare zi și întreabă când va deveni bunică, iar testamentul a fost schimbat. Ticăloasă! Ce testament? Ce testament? Lera a lovit o piatră care se afla pe potecă. A anunțat că va lăsa totul lui Constantin, dar doar în cazul în care îi vom naște un nepot în cel mai scurt timp. Ei bine, Lera nu va lua nimic cu ea în mormânt, oricum totul vă va reveni. Ei bine, eu am gândit la fel. Dar, cum am spus, a sărit complet de pe șine, s-a apucat de caritate. Știi câți bani a cheltuit pe copiii fără părinți? Ce copii? Dar pe copiii din orfelinate, pe care le aduce cadouri, ticăloasă bătrână. Lera, dar asta e grozav. Svelana și-a amintit poveștile lui Artiom despre viața în orfelinat. Dacă ar putea, ar ajuta și a copiii care au atât de multă nevoie de dragoste și grijă. Se pare că va trebui să nască. Deja m-a săturat. Tot timpul are nevoie de ceva. De ce m-am asociat cu acest băiat al mamei? Pierd doar vremea. Și tinerețea se duce. Dar Constantin ce? Constantin, ce se va întâmpla cu el? Lera, ești măcar puțin fericită? Voi fi, când această bătrână va muri. Dar ea nu e deloc bătrână. Are mult timp de trăit. Să squeeze. Deci Constantin mă răsfață deja. Lera a zâmbit. A luat-o pe prietenă de mână. Hai să mergem. Am ceva să-ți arăt. Frumoasă, nu-i așa? Svelana a dat din cap, privind la mașina nouă. Irina Nicolaevna i-a dat un salariu atât de bun, încât se poate trăi și fără moștenirea ei. Ei bine, vezi, iar tu ești nemulțumită. Să te urc. Te duc acasă. Ei bine. Unde? Ei bine, la cămin, unde altundeva. A zâmbit Svelana. Lasă-l pe arheologul tău. Ai nevoie de un bărbat mai bun, măcar cu un apartament. Nu, Lera, nu am nevoie de nimeni altcineva în afară de Artiom. Svelana stătea pe canapea și își pilă unghiile. Lera, destul. Poate totuși te ridici și gătești cina? Comandă pizza. Eu ce să fac? M-am săturat de pizza. Vreau borș. Ei bine, atunci gătește singură. Lera a pus pilă deoparte și a făcut o față supărată. Dacă ceva nu te mulțumește, pot pleca. Ce, drăguțule, ești cea mai bună pentru mine. Ei bine, pizza, așa pizza. Asta e bine. Au trecut 5 ani. Prietenele s-au văzut, dar nu prea des. Aveau interese complet diferite. Svelana s-a căsătorit cu Artiom imediat după facultate și a fost angajată într-o mică firmă de avocatură. Dar nu a lucrat acolo mult timp, a plecat în concediu de maternitate. La aniversarea căsătoriei lor, a născut o fetiță minunată. Tânărul tată nu-și mai găsea cuvintele de bucurie pentru fetele lui, își purta soția în brațe, trăiau modest, dar foarte fericiți. El preda cursuri tinerilor aventurieri care, ca și el, cândva visau să găsească ceva antic sub pământ. Ea se ocupa de casă și de fetiță. Era fericită? Oh, da! Își iubea soțul din toată inima, iar el îi răspundea cu aceeași dragoste. Micuța lor, dar proprie, apartament, cumpărat în rate, era plin de această dragoste. Lera trăia o viață complet diferită. Se săturase de Constantin, de mama lui. Constantin se plângea mereu, mama lui cerea moștenitori. Iar Lera ar fi fost fericită, dar nu reușea să rămână însărcinată. Iar la doctori, Lera nu voia să meargă încă. Soțul ei părea că lucrează și câștigă destul de bine, dar mama lui îi plătea, care la orice ocazie amenința că va opri ajutoarele. Și dacă la începutul vieții lor comune, Lera se îmbăta în bani și cadouri scumpe de la soț, acum el se consulta cu mama lui ce și când să cumpere. Mai mult, Lerei era dat să justifice achizițiile scumpe, fără de care nu își imagina viața cu acest băiat al mamei. Nu a terminat facultatea, iar aici s-a implicat tatălui Serghei,
care își salva fiul de o intrusă. A lucrat pentru soacra ei, Lera s-a săturat repede. Dar de ce, dacă și soțul ei poate face asta? E suficient un bărbat sub papuc în casa lor. Iar soacra se bucura din ce în ce mai mult. Putea să o scoată pe Lera din pat, când aceasta a decis să se odihnească la prânz, pentru că trebuia să aducă ceva. Putea să le strice toate weekendurile, când Lera a convins soțul să o ducă într-un hotel de țară cu proceduri SPA și să-l forțeze pe fiul său să-și aducă fundul lui și pe al Lerei acasă la o cină de familie. O urăște. Și pe Constantin de asemenea. Totul o enerva, dar trebuia să-i lingă fundul soacrei și fiului ei. A petrecut atât de mult timp cu această familie, încât pur și simplu nu putea pleca cu mâinile goale. A avut câțiva amanți, dar unul dintre ei s-a dovedit a fi el însuși. A pus ochii pe mașina ei scumpă, iar al doilea era căsătorit până măduva oaselor și tremura și cădea în leșin de fiecare dată când suna soția lui. Mai mult, Lera a observat că bărbații au început să-i acorde mai puțin atenție. Nu, muncitorii obișnuiți, desigur, îi lăsau gura apă, dar tații bogați nu se uitau la Lera căsătorită. Îi interesa carne mai tânără în lenjerie frumoasă. Draga mea, m-am întins deja și mi-am amintit că nu am cumpărat iaurtul meu preferat, pe care îl mănânc în fiecare dimineață. Lera, acum este o reducere foarte bună. Trebuie să mergi și să cumperi vinul pe care îl adoră Constantin. Draga mea, nu pot ajunge la raftul de sus. Nu mă ajuți, căci nu ai nimic de făcut. Lera, dragă, nu cumperi acel delicios desert pe care l-ați adus ultima dată. Și așa în fiecare zi, sau chiar de 2 ori pe zi. Soacra o chinuia cum putea, iar Lera suporta. Apoi, la soacră au descoperit probleme cu inima. Constantin a muncit, preluând toate treburile, iar Lera a îngrijit-o pe bolnavă toată ziua și fiecare dintre ei înțelegea de ce face asta. Lera nu înțelegea doar un lucru: de ce soacra manipula constant, amenințând că îi va lua lui Constantin moștenirea. Ei bine, nu îi va lăsa testamentul, oricum el era singurul moștenitor, așa că toate amenințările ei nu valorează nimic. Dar atât de mult au obosit capriciile soacrei, dar ea tăcea, strângând din dinți, pentru că, în sfârșit, a apărut o rază de speranță la capătul tunelului. Odată ce soacra va pleca în lumea celor drepți, ea va deveni stăpâna deplină și unică a contului soțului ei și, în sfârșit, va trăi așa cum a dorit întotdeauna. În ceea ce privește Constantin, nu avea nicio îndoială că nu va îndrăzni să zică nimic. El era sub papucul ei. Doar mama lui era mai importantă pentru el decât Lera și aștepta când aceasta va ieși din joc. Irina Nicolaevna părea că o trata bine pe Lera, nu și-a întărâtat niciodată fiul împotriva ei, nu a complotat în spatele ei. Dar Lera simțea la un nivel subconștient că soacra nu o plăcea. Poate că a influențat așa numita sarcină nereușită. Draga mea, plec în sanatoriu, nu voi fi timp de 2 săptămâni, nu uita să uzi florile și să aerisești casa. Lera a sărit de bucurie. Iată o veste! Slavă Domnului! 2 săptămâni de libertate! În sfârșit, poate să se odihnească până la prânz, să meargă la salon. Cu o față îngrijorată, Lera a spus: Desigur, desigur, nu te îngrijora, voi face totul. Și iată! Uree! Soacra a plecat în vacanță, oferind astfel și o vacanță pentru Lera, stătea în cafeneaua centrului comercial și se bucura de un desert incredibil de delicios. Lera, tu? La masa cu o fetiță s-a apropiat Svelana. Nu! Cum a fost posibil să ne întâlnim în acest oraș imens, în același centru comercial? A trecut gândul prin mintea Lerei, dar a scos un zâmbet și a invitat-o pe Svelana să se așeze. Mergem, mă uit la tine și mă gândesc. Ești tu, nu ești tu, iar eu sunt eu. Ei bine, ce mai faci? Totul minunat. Așteptăm un copil. Svelana a zâmbit călduros și s-a mângâiat pe burtă. A, dar tu cum ești? Nu ne-am văzut de 100 de ani. Cum e Constantin? Lera a vrut să spună că nu-i pasă de acest Constantin. Dar, privind fața strălucitoare a prietenei, a simțit brusc o înțepătură de invidie. Totul minunat. A preluat conducerea imperiului în mâinile sale. Ei bine, dar tu cum ești? Mai bine ca toți. Mă odihnesc, mă relaxez. Tocmai m-am întors din vacanță. Grozav! Svelana și-a așezat mai bine fetița pe genunchi, iar noi tot voiam să mergem undeva, dar tot nu am reușit, iar acum nu vom mai merge. A spus atât de ușor,
de parcă ar fi fost ultimul lucru pe care și-ar fi dorit să-l facă. Ei bine, ce proastă, a gândit Lera. Îmi pare rău, trebuie să plec. S-a ridicat, privind cu regret desertul neîmpărtășit, dar nu știa de ce nu voia să vorbească cu Svelana. Îmi pare rău, desigur, și noi vom pleca. Ne așteaptă Artiom. Hai, drăguța mea, s-a adresat ea fiicei, vom alege o nouă păpușă pentru tine. Fetița a dat din cap, a întins mâinile către mamă, Svelana a îmbrățișat-o cu dragoste, a ridicat-o în brațe și a sărutat-o pe ambele obraje. Suna, Lera, nu dispărea, poate, cândva, ne vom întâlni, vom vorbi. Aha, cu siguranță. Mama și fiica au plecat, iar Lera a rămas cu un gust neplăcut după întâlnire. Așa de mult a dorit bogăție, să nu se refuze la nimic, iar acum, atâția ani, în loc de asta, îi slujește soacrei obraznice, iar Svelana umblă în rochie de pe piață și este fericită. Lera a apucat geanta și a ieșit pe parcare. Toate cele 2 săptămâni, Lera s-a înfuriat pe soț, pe soacră, chiar și pe Svelana. Dar ce se întâmplă, drăguțule? Ce? Mi-ai promis concediu, iar în loc de asta stau, respir fum de eșapament. Dar mama, cum să o lăsăm în această stare? Dar ce îi se va întâmpla? Va supraviețui tuturor. Nu înțeleg de ce continui să dansezi după cum îi cântă. Despre ce vorbești? Despre același lucru. Când ai promis să schimbi mașina, te temi de mama ta. Ei bine, mașina ta nu are nici 3 ani, iar în al doilea rând, mama crede că acum nu este momentul pentru achiziții scumpe, piața este instabilă. Iată, tot mama și mama. Lera s-a ridicat de pe canapea și a ieșit din cameră. Ei bine, draga mea, dar are dreptate. Și nu ai nevoie de mașină. Vrei? Mergem să-ți cumpărăm o bijuterie? Și ce? Nu o să o întregi nici măcar pe mama ta. A întrebat Lera cu ironie. Ei bine, nu te supăra, hai să mergem. Lera stătea în mașină și admira noul brățară cu diamante. A înțeles de mult că Constantin este foarte influențabil și dacă nu ar fi fost mama lui, ar fi dansat de mult după cum îi cântă, temându-se să nu piardă, poate că chiar o iubea. Dar el dansa și așa, doar că mama lui se învârtea mereu în jurul lui. Dar nimic, nu va mai dura mult. Sănătatea nu poate fi cumpărată cu bani. Lera, mama se întoarce din sanatoriu marți. Ar trebui să mergem, să pregătim apartamentul pentru întoarcerea ei. Frigiderul este acolo. Am fost acolo acum 3 zile. Am udat acest ficus prost. Lera, dragă, ar trebui să mergem. Știi bine cât de supărată va fi mama dacă ceva nu va fi în regulă. Înțeleg că a sunat deja și ți-a dat instrucțiuni? Constantin a dat din cap în tăcere. Știi că suport totul doar pentru tine. Știu, iubita mea. Bine, voi merge. Poate că ar trebui să angajez o firmă de curățenie. Până când te vei curăța, dimineața va veni. A murmurat Lera cu milă. Știi că mama nu suportă când alții îi ating lucrurile. Și nu trebuie să faci curățenie în birou. Mama a spus că poți să nu intri acolo. Înțeleg. De ce m-ai dus în magazin? Nu inventa. Pur și simplu am vrut să-ți ridic moralul. Mama se va întoarce. Vom vedea ce vor spune doctorii și vom merge să ne odihnim. Așa-i. Da, poți să alegi un costum de baie nou pentru tine. Oh, atunci trebuie să cumpăr și rochii, căci eu am tot din colecția de anul trecut, nu am cu ce să ies în lume. Bine, a convins-o. Ești dulce, a spus Lera, aplecându-se peste scaune, sărutându-le pe soțul ei pe obraz. Lera ură să facă curățenie. Acasă, rar făcea asta, plătind o fetiță din vecinătate să vină și să facă ordine, în timp ce Constantin era la muncă, iar apoi toată seara stătea întinsă și suspina, așa cum a făcut ea toată ziua de azi, săraca, frecând apartamentul. A șters praful de pe comoda, a șters sudoarea de pe frunte. Ei bine, parcă e totul. Trecând pe lângă birou, care cândva a fost adăpostul tatălui lui Constantin, iar acum al mamei lui, Lera s-a oprit cu peria în mână. Deja muncise destul, dar, pe de altă parte, dacă șterge praful de pe masă, va avea un plus în karma ei. Poate Irina Nicolaevna își va aminti de ea și o va menționa personal pe patul de moarte. În cele din urmă, tocmai ea, și nu fiul,
Se va ocupa de ea și de dorințele ei. Lera a intrat în birou. Aici nu fusese niciodată. Soacra ei o primea de obicei fie în sala de mese, fie în dormitor, mai ales în ultima vreme, pentru că se simțea rău. Biroul era mobilat cu gust. Se vedea imediat că stăpânul biroului era bărbat. O masă solidă, grea, din stejar, un scaun din piele scump. Rafturile cu cărți erau pline de cărți groase cu coperți din piele. O canapea masivă din piele, probabil că aici se odihnea, ascunzându-se de soție. A trecut cu peria peste masă, apoi a șters praful de pe cărți, mai mult ca o scuză, dar să-i mulțumească și pentru asta. A observat un sertar al mesei din care ieșea o cheiță mică. Așa, ce ascunzi aici? A deschis sertarul și a privit înăuntru. Nimic interesant, câteva dosare cu acte. Un testament. Exact, un testament. Putea să-l caute. Degeaba a muncit toată ziua ca menajer aici. De ce să nu profite de o astfel de ocazie? Lera a scos un tank de acte din sertar și a început să le răsfoiască. Asta nu e, și asta e o prostie. Așa, dar ce e asta? Lera a deschis dosarul și s-a uitat la document. A citit odată, apoi a doua oară. Nu se poate. A murmurat ea pentru sine. S-a așezat la masă, a luat actele în ambele mâini și a început să le studieze cu atenție. Din tot ce ieșea, Constantin avea un frate, judecând după data nașterii, mai mare. Era un test ADN pentru stabilirea paternității lui Kiril Alexandrovic, tatălui Constantin, și al unui anumit Artiom Vladimirovic. Interesant, de ce au nume de familie diferite? Și de unde a apărut acest Artiom Vladimirovic? Și patronimul lor este diferit. Interesant, știe mama lui Constantin că fiul ei are un frate de sânge? Da, desigur, știe. Se vede că dosarul a fost pus aproape de vârf. Aici, în partea de jos, mai sunt o grămadă de acte cu date recente. Iată o veste. Lera a aruncat actele deoparte. Ar trebui să găsească testamentul. Cu siguranță ar trebui să fie în birou. Lera a început să se uite în jur. Undeva ar trebui să fie un safe. De obicei, acolo se păstrează toate actele valoroase. S-a ridicat și a început să umble prin birou, scoțând cărțile și punându-le cu grijă la loc, ca nimeni să nu-și dea seama că căuta ceva aici. Dar norocul nu era de partea ei. Lera s-a așezat din nou în scaunul din piele și a închis ochii. Așa, dacă ar fi fost stăpâna biroului, unde ar ascunde totul? În minte îi treceau câteva variante pe care le-a văzut în seriale și filme artistice. Lera a sărit în picioare, s-a pus în genunchi și a început să caute sub masă, căutând un fund ascuns. Și, ura! A reușit. Ceva a clicat, iar conținutul a căzut aproape în brațele ei. Naiba! Aproape că s-a băgat sub masă pentru a împinge sertarul, așa cum era. Aici, principalul lucru este să nu te faci de râs. A pus cu grijă toate actele pe masă și a început să citească. Și-a găsit testamentul lui Kiril Alexandrovic, în care lăsa cea mai mare parte a moștenirii soției sale, cerându-i să o administreze cu înțelepciune și, cel mai important, să-și găsească fiul Artiom. Lera a scos chiar și limba, da. Așadar, ea nu l-a căutat sau l-a căutat. Lera a pus cu grijă documentul înapoi în dosar, a luat următorul. Acesta nu prezenta niciun interes pentru Lera, iar ea a pus actele inutile deoparte. Fruntea ei era acoperită de transpirație, mâinile îi tremurau. Cu mintea, știa că este singură în casă și nimeni nu o va prinde în această infracțiune, dar totuși se simțea ciudat. Ura! Lera a sărit chiar de pe scaun, găsind documentul necesar. Închizându-și gura cu mâna, s-a așezat din nou la masă și a început să citească cu atenție, gândindu-se la fiecare cuvânt. Se pare că degeaba ștergea fundul soacrei aici, iar această ticăloasă a decis să lase cea mai mare parte a averii unui bărbat pe care nimeni nu l-a văzut vreodată, iar acesta știe că este moștenitor, și dacă știe, atunci să se ocupe de ea. Naiba! Cum așa? Și ce e asta? Lera s-a uitat la un alt formular similar. În acest formular, toate bunurile mobile și imobile îi reveneau lui Constantin, dar testamentul nu era semnat și data nu era trecută. Lera a împăturit cu grijă toate actele, a închis sertarul mesei și a ieșit din birou. Ler, ești aproape? Ai venit acasă și nu ești. Aici e de curățat peste tot, a răspuns Lera,
obosită ca un câine. Comandă ceva pentru cină. Desigur. Ești aproape? Ies deja. Sper că mama ta va aprecia eforturile mele. Desigur. Ea te iubește foarte mult. Aha. Așa e, a murmurat Lera pentru sine. Toată seara s-a gândit. Nu putea înțelege dacă soacra caută acest al doilea moștenitor sau a decis să ignore ultima dorință a soțului decedat. Și dacă să spună că știe totul și să întrebe direct? Aha, cum așa? Nu s-ar fi dus să povestească. Dacă în atâția ani de la moartea lui Kiril Alexandrovic a tăcut, înseamnă că nu avea de gând să spună nimic. Atunci de ce nu semnează testamentul pe numele lui Constantin? De ce ești atât de posomorâtă? De ieri seara îți faci buzele. Mă gândesc. La ce? Și tu ești la curent că ai un frate. A spus brusc Lera și și-a mușcat buza, dar era deja prea târziu. Ce? Întreabă-ți mama. Lera a dat la o parte ceașca cu cafea și a început să umble prin bucătărie. Și, de asemenea, tot ce ți-a lăsat tăticul se va împărți în mod egal, dacă, desigur, nu te străduiești să faci în așa fel încât totul să-ți revină ție. Ler, ce spui? Ce frate? Ce moștenire? Ce? Să mergem. Unde? La mama ta. Îți voi arăta documentele. Pe drum au tăcut. Lera bătea din degete pe fereastră. Constantin, strângând din maxilar, tăcea. Unde mergi? La birou. Mama nu-mi permite să intru acolo. Ai 5 ani. Ei bine, hai. Lera a trecut pe lângă masă, a apăsat pe un buton ascuns și a scos documentele. Ah, și asta. Și a scos rezultatele testului ADN. Constantin a luat tăcut actele și a început să le studieze. Nu se poate așa ceva. De ce a tăcut tatăl? Dar mama? Nu știu. Doar pe baza documentelor și cu un simplu gest al mamei tale poți rămâne cu fundul gol. Constantin a ridicat privirea la Lera cu un aer neînțelegător. Fața lui s-a făcut palidă, încât barba părea de un albastru închis. Trebuie să vorbesc cu mama. Serios? Și ce îi vei spune? Mama, am căutat prin biroul tău. Cine este Artiom Vladimirovic? A întrebat Lera cu un ton sarcastic. Da, exact așa. Lera nu l-a mai văzut niciodată pe soțul ei atât de hotărât. Chiar și când se lua o decizie, el căuta aprobarea mamei cu privirea. Hai să mergem. Te duc acasă. Am promis să o iau pe mama după prânz. Merg cu tine. Nu, eu singur. Lera și-a făcut buzele și a ieșit în tăcere din cameră, lăsându-i lui Constantin actele rămase. Da, te rog, nu te plânge mai târziu. Constantin tăcea, se frământa, suspina, ea se ofilise, respira greu. Sanatoriul nu a ajutat-o să-și îmbunătățească sănătatea. Chiar a decis să amâne discuția pentru mai târziu, dar pe bancheta din spate erau acte care îi strigau în spate să aibă curaj și să întrebe. Pune valizele în dormitor, iar pe soția ta cheamă să mă ajute să mă aranjez lucrurile. Indiferent cât de rău se simțea Irina Nicolaevna, ea vorbea întotdeauna cu fiul ei, într-un ton care nu accepta obiecții. Bine, mama? Și unde te-ai hotărât să mergi? Nu vezi cât de rău este mamei? Acolo, în trusa de cosmetice, sunt medicamente. Constantin a deschis ascultător valiza, a scos trusa de cosmetice și i-a dat-o mamei. Și adu apă. Eu mă duc la mașină și mă întorc. Umblă toată seara. Nu are cine să-i aducă măcar un pahar mamei, murmura Irina Nicolaevna. Constantin s-a întors repede, ținând actele în mână, s-a apropiat de masă, a pus dosarul în fața mamei. Îmi vei spune? Mama s-a făcut palidă, s-a apucat de inimă, s-a prăbușit pe podea. Doamne, mama, acum chem ambulanța. Mașina de ambulanță nu a apucat să ajungă. Constantin stătea în genunchi, capul decedatei era pe genunchii lui. Toți știau că Irina Nicolaevna era o persoană excepțională, inteligentă și energică. A făcut foarte multe pentru noi, ne-a ajutat întotdeauna cu ce a putut. Și personalitatea ei a fost întotdeauna importantă și semnificativă pentru noi, la fel ca și deciziile, opiniile și sprijinul ei. Suntem fericiți că ai fost în viața noastră, pentru că ai adus multă lumină, căldură și bunătate. Te vom aminti,
Te iubim și ne întristăm. Când ultimul discurs a fost rostit, iar toți cei prezenți s-au despărțit liniștit, Lera a invitat pe toți la masa de pomenire. Toate cele 2 zile a fost ocupată cu înmormântarea, dar gândurile ei nu erau deloc despre asta. O învinovățea pe Constantin pentru moartea rapidă a mamei, căci dacă el nu ar fi început această discuție, totul ar fi putut fi diferit. Acum, în vigoare este doar primul ei testament, în care își împărțea moștenirea tatălui între frați, iar Lera nu voia să împartă cu nimeni. Constantin a tăcut aproape tot timpul, plângând după mama lui. De asemenea, și el era măcinat de remușcări. Se considera vinovat pentru această tragedie. Nu-i păsa deloc de testament și de fratele nou descoperit. A doua zi, avocatul de familie l-a chemat pe Constantin și pe Lera pentru a anunța testamentul defunctei. Ei știau deja perfect textul, dar au venit la birou, așa cum era normal. Testamentul adevărat a fost întocmit în 2 exemplare, fiecare dintre ele fiind semnat de mână de către testator. Un exemplar este păstrat în dosarele notarului Sergi Vladimirovic Kozlov, celălalt este dat testatorului Irina Nicolaevna Uteichina. Notarul și-a dat jos ochelarii, și-a frecat nasul și s-a uitat la cuplul de familie. Așa, cam așa. Și cine este Artiom Vladimirovic? Ei bine, conform documentelor anexate la testament, el este fratele vostru vitreg. Acum ne ocupăm de căutarea lui. Problema este că mama voastră a renunțat la el la naștere. Și în rubrica tată este de asemenea un gol. Dacă nu ar fi fost acest test ADN, dacă el există, înseamnă că mama voastră totuși și-a găsit fiul. Dar nu am nici adresa lui, nici alte date. V-aș sfătui să contactați un detectiv particular. Cred că le va fi mai ușor să facă o cerere la spital și la casele de copii. A ieșit de la masă și i-a dat lui Constantin un plic. Aceasta este o scrisoare de la mama voastră pentru voi. Nu știu conținutul, dar poate că în ea sunt răspunsuri la întrebările voastre. Lera a smuls scrisoarea din mâinile soțului și a deschis-o. Citind cu ochii pe frumosul scris uniform, s-a uitat la Constantin și a început să râdă. Și părinții tăi, se pare, au făcut o rugăciune și i-a dat scrisoarea lui Constantin, care nu înțelegea nimic. S-a uitat cu dispreț la avocat și a ieșit din birou. Ce naiba? Lera? Constantin s-a așezat pe scaunul șoferului și s-a uitat la soția lui, care l-aștepta în mașină. Adică eu aproape că am dus o rață pentru mama ta, iar totul îi va reveni unui frate fără sânge. Cum poți să faci asta? El ce vină are? Eu am trăit toată viața pe tot ce era gata. Ce am vrut, aceea am primit. Și, de fapt, și tu. Iar el s-a luptat tot timpul pentru o bucată de pâine. Da, de unde ai scos asta? L-ar fi putut adopta imediat. Dar cum vă gândiți să-l căutați? Au trecut atâția ani. Poate că a murit? Sau poate că e alcoolic? Sau a plecat din țară? Poate că nu-l căutați deloc. Faceți ca și cum. Va trece timpul. Nimeni nu-și va aminti de acest copil de la casa de copii dacă el nu se va prezenta singur. Cândva, el l-a găsit, sau tatăl tău. Asta înseamnă că el nu a vrut să aibă nimic de a face cu ei. Asta e tot. Totul este posibil, dar trebuie să îndeplinesc ultima dorință a tatălui și mamei și să-l găsesc. Da, du-te! Lera a ieșit din mașină, a trântit ușa cu forța și s-a întors. Oprește-te! Chiar dacă îl găsesc, ce-ți pasă? Ești mulțumită cu ce ai primit. Ce-ți mai trebuie? Am îndurat atâția ani umilințele mamei tale. Ce spui? Ce umilințe! Nu ai făcut nimic în toți acești ani. Nici măcar nu ai învățat să gătești supă. M-ai săturat deja cu supa ta. Destul, dragă, hai să mergem acasă, să nu facem scandal pe stradă. Lera era furioasă, se enerva, era pur și simplu înfuriată. Constantin a angajat un detectiv pentru a-l găsi pe Artiom. Asta mai lipsea. Ce se va întâmpla cu afacerea? Va trebui să o împartă. Constantin este atât de influențabil, iar acest copil de la casa de copii ar putea să nu fie atât de simplu. Îi va lua totul fratelui său pentru păcatele părinților și va pleca. Cum nu înțelege Constantin asta? Constantin stătea pe pragul unei apartamente străine. Nu l-au invitat, dar nici nu l-au alungat. Artiom citea cu atenție nota pe care mama lui Constantin și propria lui mamă au lăsat-o după moarte. Mâinile îi tremurau vizibil. Svelana s-a apropiat de soțul ei,
ținând în brațe un băiețel mic. Ei, ce este? Temai? Nimic interesant, draga mea. Părinții mei au decis să-și amintească de mine după moartea lor. Artiom a returnat scrisoarea și l-a privit cu atenție pe Constantin. Ce vrei de la mine? Dar trebuie să mergem la notar. Trebuie să intri în partea ta de moștenire. Nu am nevoie de ea. Svelana își amintea acea poveste. Artiom vorbea rar despre trecutul său. Odată, totuși, Svelana a început o discuție despre părinții lui Artiom și a întrebat de ce nu a vrut niciodată să-i găsească. În viață există diferite circumstanțe. Poate că mama lui era foarte tânără. L-au abandonat când era însărcinată. I-a fost frică de responsabilitate și a decis că copilul ei va fi mai bine în casa de copii decât cu ea. Sau poate că i s-a oferit o alegere, ori el, ori altceva. Și-a amintit de Lera și a gândit că aceasta ar fi dat fără regret copilul ei în casa de copii, dacă ar fi împiedicat-o să-și îndeplinească planurile grandioase de a cuceri lumea. Dar mama este mama. Poate că acum îi pare foarte rău pentru ce a făcut. Ar fi putut să se găsească, iar poate și tatăl lui Artiom. Știa foarte bine că Artiom va ierta cu siguranță mama lui. Iar dacă ea nu mai este în viață, poate că ar putea găsi mormântul ei. Artiom a tăcut mult timp, apoi a spus că cu câțiva ani în urmă părinții l-au găsit singuri. Chiar l-au convins să facă un test ADN pentru a dovedi că ei sunt într-adevăr tatăl și mama lui. Nu a putut să ierte, auzind povestea nașterii sale. Se pare că atunci când mama lui a împlinit 20 de ani, a început să se întâlnească cu un anumit Chiril, de la care a rămas însărcinată. Copilul nu era în planurile lor, abia începuseră să trăiască împreună, iar tatălui abia își începea cariera, de care era foarte mândru și se temea că copilul pur și simplu îi va împiedica ascensiunea pe scara carierei. Mama lui Artiom, dacă se poate numi așa femeia care a renunțat la copil imediat după naștere, era solidară în gânduri și planuri cu soțul ei. Dar avortul era deja prea târziu din motive medicale, așa că, fără să regrete, a semnat renunțarea și a plecat mai departe să-și construiască o familie fără niciun bagaj în spate. Regretau ei că au renunțat la copil? Atunci, la întâlnire, spuneau că regretau. Dar Artiom știa foarte bine că dacă ar fi vrut să-și corecteze greșeala și să-l ia din casa de copii, cu siguranță ar fi făcut-o. La câțiva ani după acel incident, au avut un alt fiu, căruia i-au dăruit toată dragostea și grija lor, și nu au mai amintit niciodată de primul copil abandonat. Și nu și-au amintit de el fără motiv. Tatăl lui Artiom a fost diagnosticat cu leucemie. Boala oncologică a afectat celulele stem, iar fără transplant tatăl său era condamnat la moarte. Din păcate, al doilea fiu nu s-a potrivit ca donator. Sau poate că nici nu au luat în considerare această opțiune. Atunci au amintit că undeva mai avea un copil și au început să-l caute și, ciudat, l-au găsit. Până la 10 ani, băiatul a trăit în casa de copii, iar apoi a fost adoptat de o familie bună fără copii, care nu dorea să ia un bebeluș, dar băiatul isteț cu ochi căprui mari și o privire concentrată le-a plăcut imediat. Din păcate, părinții adoptivi nu i-au dăruit multă dragoste și grijă. După câțiva ani, au avut un accident teribil și au murit înainte de sosirea ambulanței. Băiatul a fost dus înapoi în casa de copii, dar acești 2 ani pe care i-au petrecut cu părinții adoptivi i-a amintit mereu cu căldură și recunoștință. Avea un alt nume de familie, iar la adopție, tatăl adoptiv i-a dat patronimul său, dar banii decid totul, iar cu legăturile și banii lor au reușit să-l găsească. La început, desigur, nu le-au spus nimic, iar Artiom aproape că s-a emoționat, văzând cum mama și tatăl se căiesc pentru fapta lor. Era fericit să știe că are un frate mai mic și dorea foarte mult să-l cunoască. Dar nu s-au grăbit să-l prezinte fratelui său, iar în a 3-a zi de reunire a familiei, stând într-un restaurant confortabil, au început o discuție despre datoria de fiu și despre cum el poate salva tatăl regăsit. Artiom a fost atât de șocat și confuz, încât nu a putut refuza imediat, dar a înțeles pentru sine că nu le-a fost necesar atât de mult timp, așa cum nu este necesar nici acum. Pur și simplu era ultima și singura lor speranță pentru un om care moare. Această supărare îl mistuia din interior, căci el chiar a crezut că părinții săi s-au căit și l-au găsit dintr-o chemare a inimii. Mai mult, i s-au oferit bani frumoși, se poate spune, o avere întreagă, pentru a accepta să salveze bolnavul, dar cu condiția ca după toate acestea să nu-și mai amintească de ei, nici de fratele său. Asta Artiom nu a putut să ierte. Refuzând banii care i s-au oferit, a făcut analize, hotărând că nu se va coborî la răzbunare, va ajuta acest om,
oricine ar fi el, și va uita de ei, ca și cum nu ar fi existat vreodată. Iar ei nu au existat niciodată în viața lui. Din păcate pentru Irina Nicolaevna, au pierdut prea mult timp căutând un donator. Celulele nu s-au prins, iar după 12 zile de la operație, tatăl său a murit. Svelana a fost atunci uimită de insensibilitatea acestor oameni, chiar și în ciuda faptului că tatăl său era grav bolnav. După moartea lui, Irina Nicolaevna nu și-a mai amintit niciodată de fiul său, de parcă el nu ar fi existat vreodată. Și mai mult, Svelana nu a mai ridicat niciodată întrebarea despre părinții lui. Artiom nici el nu și-a mai amintit de mamă sau de frate. Constantin, care a sunat dimineața și s-a declarat fratele său, părea și el șocat. Artiom nu ar fi acceptat niciodată această întâlnire, dar vestea că mama lor a murit l-a făcut să accepte. Artiom, înțeleg că acum am căzut peste tine ca zăpada pe cap. Nici eu nu cred încă că părinții mei au avut un copil pe care l-au abandonat încă din maternitate. Dar ei au vrut să-și spășească vina. Și eu. Sunt foarte fericit că am un frate. Și Constantin a întins mâna pentru o strângere de mână. Mă voi duce la notar, dar doar pentru a renunța la partea mea de moștenire. Când? Nu a spus că știe de existența lui de mulți ani. Mai mult, nici tatăl lor comun, nici mama nu au simțit vreodată acea vină despre care vorbea acum fratele său. Nu te agita. Gândește-te. Pot veni mâine. Artiom a dat din cap și a privit cu dragoste la soția și fiul său. Mergeți, să nu răciți. Svelana a dat din cap în semn de aprobat și a ieșit în cameră. În cele din urmă, doar Artiom trebuie să decidă ce să facă cu această veste și doar el trebuie să ia decizia. Ar fi fost fericit dacă frații s-ar fi găsit, căci, în cele din urmă, nici Constantin, nici Artiom nu sunt vinovați pentru păcatele părinților lor. Mă voi gândi, a spus Artiom, adresându-se lui Constantin și urmărindu-și soția cu privirea. A strâns mâna fratelui său nou găsit, iar după o săptămână notarul a semnat documentele de renunțare la moștenire. Constantin și Artiom au promis să nu se piardă unul pe altul. Oricât de mult l-ar fi rugat Constantin pe frate să se răzgândească, acesta a fost neclintit. Iar Constantin nu știa nimic despre povestea cu donarea, nici despre povestea de ce și cum părinții au renunțat la propriul fiu. În nota pe care a lăsat-o mama lui, era scris că se căiește pentru fapta sa, că a regretat toată viața ce a făcut și că era adresa maternității și a casei de copii. El nu putea ști că mama lui știa foarte bine atât despre fiul ei, cât și despre adresa lui de reședință. Se pare că chiar înainte de moarte voia să pară în ochii lui Constantin, o femeie care se căiește pentru păcatele sale. Lera nu a aflat niciodată că soțul ei a găsit totuși fratele său și că acesta a semnat toate actele în favoarea lui Constantin, iar Artiom Vladimirovic s-a dovedit a fi soțul fostei ei cele mai bune prietene. Era atât de supărată pe Constantin pentru că a decis să-l găsească, încât aproape că nu a mai vorbit cu el în tot acest timp. Constantin a iubit-o cu adevărat pe soția sa frumoasă și impulsivă. A înțeles de mult că fără moștenirea tatălui, iar apoi a mamei, ea nu ar fi rămas cu el mult timp. Așa că a tăcut și despre întâlnirea cu fratele său, care a fost extrem de fericit, și despre faptul că fratele său a semnat renunțarea la partea sa de moștenire. A tăcut și despre faptul că intenționează să continue să comunice cu fratele său și cu familia lui, care i-a plăcut foarte mult. Neavând copii proprii, pe care și dorea foarte mult, nu voia să-și piardă nepoții pe care tocmai îi găsise. Lera, care, aflând că totul rămâne lor, s-a dedicat complet vieții unei femei bogate, cerându-i soțului tot mai mult și mai mult. Viața este cu adevărat o chestie uimitoare. Dar oricum s-ar întoarce soarta către noi, noi suntem cei care avem dreptul să ne alegem calea pe care vom merge în viață. Regreta Artiom decizia sa? Nu, niciodată. Era fericit cu familia sa, a obținut tot ce și-a dorit, era bucuros că el și fratele său s-au găsit. Se bucura cu plăcere de căldura și confortul casei sale, chiar și-a iertat părinții, fără să le poarte pică. Iar Constantin? După câțiva ani, Lera a plecat cu un bărbat mai bogat, care era cu mult mai în vârstă decât ea, pentru a-l îngriji și a aștepta moartea lui. A mai petrecut încă 7 ani din viața ei stând la capul patului soțului ei bătrân, iar după moartea lui a aflat brusc că nu i-a lăsat niciun ban, în afară de câinele său bătrân, pe care îl urăște. Iar Constantin a întâlnit o fată obișnuită, care i-a născut 2 băieți.